Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint o toporișcă de la Columbia, model 3013A. Vine cu o husă din nylon cu prindere la curea. Este din oțel inoxidabil. Lama are decupat 3 forme hexagonale. Are tăiși pentru centură sau pentru sfoară. Mânerul este din plastic și cauciuc. Partea cu gri este dintr-un cauciuc moale. Copiază mânerul de la Bear Grylls, semnul de la Bear Grylls. Are pin metalic. Partea din portocaliu este din plastic. Inel pentru șnur. Din experiența mea cu aceste tipuri de toporiști, lama are sudată pe mâner o tijă metalică, deci nu este dintr-o singură bucată. Vine destul de bine ascuțit pentru o toporișcă. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, subscribe. Are o lungime totală de 30 de cm, lungime tăiși 9,5 cm, grosime lamă 3 mm și o greutate de 265 de grame.